În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Era un obicei ca să ne întâlnim într-o zi de toamnă a lunii octombrie și să ne mai aducem aminte ce s-a mai întâmplat cu noi în ultimul timp, în ultima vreme, ce se întâmplă cu noi și mai ales ce se va întâmpla de aici încolo. Ce s-a întâmplat și ce se întâmplă, vedem cu toții. Ce se va întâmpla de aici încolo, ca un om care nu poți prevedea viitorul, pentru că viitorul, cât am vrea noi să fie după voia noastră, el va fi după voia lui Dumnezeu. Înțelegând că și ceea ce s-a întâmplat până acum, toate se întâmplă cu voia lui Dumnezeu. Ne întâlneam în zi de toamnă cu mai multă speranță și chiar cu mai multă bucurie. Chiar dacă poate anul care se apropie de sfârșit nu a fost atât de rodnic, nu am avut mai multe împliniri, nu am dobândit mai mult. Sigur că de cele mai multe ori gândul nostru și viața noastră se atașează de dobândirea celor trecătoare din viața aceasta. Suntem în zi de toamnă și, sigur, mai ales cei care am crescut lângă cărarea unui ogor, am crescut în grădina casei, am crescut în grădina Maicii Domnului, ne mai uităm și spre hambare, că așa ne-au învățat părinții. Ia vezi cum se adună rodul în hambar și dă slavă lui Dumnezeu și adu-ți aminte că și inima ta este un hambar și sufletul tău este un hambar. Ce aduni tu în acel hambar al inimii sau sufletului tău? Ce primești tu în acel ogor al inimii și al sufletului tău? În zi de toamnă auzim, deși suntem toamna, pilda semănătorului la biserică. Cei care ne-am făcut un program al vieții de credință și mai suntem așteptați la prezența întâlnirii cu Dumnezeu din casa Lui, la Sfânta și Dumnezeiasca Liturghie, la rugăciunea cea împreună glăsuită, care străpunge cerurile lui Dumnezeu, ca un fulger, ca un trăsnet, care crapă cerul. Asta este rugăciunea făcută împreună, inimă lângă inimă, suflet lângă suflet, în biserica lui Dumnezeu. Mi-aduc aminte de la seminar, printre primele lecții, despre cele ale lui Dumnezeu, despre cele ale credinței, despre cele ale rugăciunii și am învățat că rugăciunea este particulară și rugăciunea este în comun. Adică particulară, este rugăciunea noastră. Atunci când în taina colțului casei noastre a căpăruțea odăi, unde ne odihnim peste noapte, îngenunchem și aducem mai întâi slavă lui Dumnezeu și mulțumire pentru tot ce ne-a îngăduit în ziua respectivă, ca să avem somn cu pace, somn de odihnă, somn trupesc de sănătate. Și dimineața să ne trezim și să începem lucrarea noastră zilnică cu Dumnezeu, pentru că atât de simplu ne-a învățat și biserica, și credința, și poporul nostru, totdeauna lucrul tău, să-l începi cu Dumnezeu. Este atât de simplu ca să-ți faci o rugăciune dimineața, să-ți faci semnul Sfintei Cruci, să-ți ridici mintea către cer și să spui, Doamne, ajută-mă să-mi împlinesc gândul cel bun în ziua de astăzi. Și de va fi
greu, ajută-mă să trec peste toate încercările, peste toate provocările, peste tot ceea ce poate îmi va aduce durere sau suspin, sufletească sau trupească. Ei, iată de ce, dragii noștri, auzim chiar în zi de toamnă, cum am auzit duminica trecută, a 21-a după Rusalie, pilda sămănătorului. Ce minunat ne-a grăit Dumnezeu prin Fiul Său, prin aceste pilde în care, printr-o învățătură simplă, învățăm marele taine ale lui Dumnezeu. Așa a fost și cu pilda semănătorului. Dumnezeu este un semănător și El. Dumnezeu nu seamănă nici ură, nici boală, nici năcaz, nici durere, nici întristare, nici suspin. Nu! Dumnezeu seamănă sămânță bună. Și sămânța lui Dumnezeu este cuvântul Lui pe care îl avem în Sfânta Scriptură, îl auzim și îl rostim și avem posibilitate să-l rostim și noi. Acest cuvânt al lui Dumnezeu, el cade precum sămânța semănătorului de pe ogor. Ce minunate ogoare avem în țara aceasta! Și această sămânță, ne spunea Mântuitorul în pilda semănătorului, bună, poate cădea lângă drum, unde oamenii o calcă în picioare, călătorii, firesc poate, și unde păsările, măcar păsările, vin și o ciugulesc, că ea n-are cum să prindă rădăcini acolo. Una cade între spini, într-un loc buruienos, prinde rădăcină, începe să crească, dar numai că spinii, buruienile, cresc mai repede decât ea și o năbușe și nu mai ajunge să rodească. Alta cade într-un loc pietros, stâncos, secetos, care prinde rădăcină, dar neavând umezeală la bună vreme, rădăcina se stafidește, se usucă și sămânța nu mai rodește. Abia a patra sămânță, tot bună, cade pe un pământ, pe un ogor bun, pregătit prin arătură, prin discuire, prin curățirea lui, prin umezeala cerului, prin sfărâmarea bolovanului. Vedeți că nu este ușor să pregătești și acest ogor. Și acolo ea prinde rădăcină, primește umezeală la bună vreme, crește frumos și rodește însutit. Așa este și cu tine, omule. Inima și sufletul tău este un ogor. Este o țarină unde Dumnezeu aruncă cuvântul Lui. Un cuvânt plin de har și de lumină. Cum este ogorul inimii tale? Se spune că Mântuitorul dă și explicația acestei pilde ca să nu-i mai lase pe ucenici să interpreteze și să ne lase nici chiar pe noi să mai interpretăm. Dar, sigur, avem posibilitatea asta de a face dintr-o învățătură a lui Dumnezeu, de a concluziona mai multe înțelesuri. Fiecare cum le percepe și fiecare cum le poate transmite. Aici ne-a îngăduit Dumnezeu această libertate a noastră de a percepe fiecare și de a transmite fiecare. Sigur, respectând și niște norme fundamentale. Nu poți să te abați la cuvântul lui Dumnezeu spunând că am auzit destui. Uite, icoanele sunt idol, Sfintele Moaște sunt idol, crucea este idol, așa, nici pe departe. Așa au interpretat-o ei.
Nu este idol, nici icoană, pentru că este sfânt. Nu este idol, nici Sfânta Cruce, pentru că pe ea s-a răstignit Hristos și a sfințit-o cu sângele Lui și ne-a răscumpărat prin cruce. Și dacă El a suferit durerile pe lemnul crucii pentru iertarea păcatelor noastre, ne-a spus, luați-vă și voi crucea și duceți-vă durerile pe care le veți primi și duceți-vă năcazurile și duceți-vă suferințele și aveți răbdare până în sfârșit și vă veți mântui ducându-vă crucea până pe Golgota vieții voastre și vă veți întâlni și cu moartea, dar eu am biruit moartea prin înviere și vă veți împărtăși de lumina cea neînserată a învierii. Ei, dragii noștri, ne-a explicat Mântuitorul această pildă, spunându-ne că sămânța de lângă drum sunt oamenii aceia care primesc cuvântul lui Dumnezeu, dar undeva marginal. Am auzit noi de asta, ce poate să mă învețe pe mine Dumnezeu? Uite, cât am învățat eu în viața aceasta, la academiile și la universitățile și la am atâta înțelepciune. Ei, nu, căci Dumnezeu mă mai învață ca să mă mai opresc de la rău, să îmi schimb atitudinea, să devin un om bun, blând, smerit, așa, milostiv, iertător, iubitor. Ei, nu prea. Și sigur, vine diavolul, vin păsările cerului și îl ciugulește repede, nu prinde rădăcină. El rămâne pe calea lui, nu simte nimic. Deși Dumnezeu i-a dat ceea ce simt, de a-i simți iubirea lui, de a-i simți glasul lui, de a-i simți harul lui, de a-i simți lumina lui, căldura lui. Și cealaltă care a căzut între buruieni sunt oamenii aceia care primesc cuvântul lui Dumnezeu, însă grijile și mai ales plăcerile, auziți? Plăcerile sunt toate aceste patimi nestăpânite ale omului. Tot ceea ce ne abate pe noi de la curățenia sufletească și trupească. Tot ceea ce înseamnă destrăbălare, nerușinare în viața omului, nestăpânire de sine, toată pofta trupului și a Duhului și a sufletului, care și sufletul, dacă nu este stăpânit de Dumnezeu, este stăpânit de El, te duce la poftele cele rele. Ei, sunt aceia care, din cauza grijilor multe, dar mai am timp să mă rog, dar mai am timp să mă duc la biserică, dar mai am timp să postez, dar mai am timp eu să-mi adun gândurile, dar mai am eu timp să am răbdare, să-L ascult pe aproapele meu, să-I simt durerea Lui, să mai las de la mine și să-L fac un bine pentru El. Nu am timp, grijile mele, vieții mele, nu am. Ei, și așa cresc și buruienile acestea, griji și plăceri și toate păcatele și ispitele și omoară cuvântul lui Dumnezeu. Apoi locul cel pietros, oamenii aceia care primesc cu bucurie cuvântul lui Dumnezeu, dar cuvântul lui Dumnezeu trebuie să umezească sufletul, trebuie să moaie inima ca răspuns al iubirii lui Dumnezeu. Însă nu, ei sunt niște oameni împietriți, reci, nu numai față de aproapele, unii chiar față de ei înșiși, ci și față de Dumnezeu. Lasă că pot trăi eu și fără Dumnezeu. Oameni împietriți, care nu se uită la un cer, la un
azur al zilei, nu se uită la un răsărit, la un apus de soare, nu se uită la un cer înstelat în timpul nopții, nu se uită la o frumusețe de flori pe pământul acesta, nu se uită la valurile mării, nu se uită la înălțimile munților, nu se uită la susururi izvoarelor, nu se uită și nu înțeleg câte bogății ne-a dăruit Dumnezeu pe pământ și sub pământul acesta. Nu. Au fiecare explicația lor. Găsesc explicații de toate feluri. Și nu măcar se miră, Doamne, aici este un legiuitor, aici este o lege supremă, aici este un creator, aici este un miluitor, aici este un binefăcător. Inspir, respir. Laboratoare de știință. Este și știința omului, dar este și harul Domnului. Oamenii aceștia nu vor înțelege niciodată că omul se poate vindeca în măsura pe care Dumnezeu o îngăduie a vindecării și prin medicamente și prin toate posibilitățile științei și ale medicinii. Dar omul, pentru care suflet, se poate vindeca și prin credință. N-ați auzit? N-am auzit? N-am văzut? Oameni vindecați prin credință. Ai trecut pe lângă atâtea ispite, ai trecut pe lângă atâtea riscuri în viață. Ai stat pe malul, pe aripa unei stânci și te-ai uitat în hău și n-ai căzut și te-ai oprit și te-a ferit cineva, poate o mână nevăzută, care este de fapt mâna lui Dumnezeu, te-a salvat. Ai trecut pe lângă atâtea mașini, ai văzut atâtea accidente, n-ai fost implicat în ele. Ai țipit odată la volan. Cine te-a salvat? Pura întâmplare, așa? Mâna aceea nevăzută a lui Dumnezeu te-a ocrotit. De aceea trebuie să avem grijă ca acest cuvânt să nu vină într-o inimă de piatră, pentru că se va usca foarte repede. Și sigur, sămânța cea bună care a venit în inima cea bună și curată, și bună și curată. Vedeți? Nu avem noi totdeauna inima bună și nu avem noi totdeauna inima curată, dar ceea ce se cu neputință la oameni, se cu putință la Dumnezeu. Să vadă Dumnezeu că voiești să fii bun, să ai o inimă, că voiești, că dorești, că te rogi, să ai un suflet curat, că vrei să-ți speli sufletul de rău și de păcat, că te-ai dus, te-ai spovedit, ai făcut și tu ceva, te-ai împărtășit, ai postit, ai miluit pe cineva, ți-ai curățit, ți-ai ușurat sufletul, ogorul ți l-ai pregătit. Și acolo, nu imediat, prin răbdare, sămânța va rodi, spicul de grâu va crește și boabele cele însutite se va arăta frumos în bătaia vântului, în căldura razelor soarelui, se vor coace și ne va oferi nouă pâinea cea de toate zilele. Dragii noștri, l-am văzut pe Dumnezeu și îl vedem și trebuie să-l vedem ca semănătorul seminței celei bune. Să luăm și noi, fiecare dintre noi, chipul lui Dumnezeu de a arunca și noi sămânță bună. Trăim într-o lume în care oamenii aruncă sămânță de ură, aruncă sămânță
de jignire, de otravă. Aruncă sămânță neroditoare. Și noi cu ce ne hrănim? Cu ură, cu spirit de dezbinare, cu slăbirea credinței, cu indiferență, cu invidie, cu dor de răzbunare, cu tot ceea ce ne seacă și ne împietrește și inima și sufletul și viața noastră. Aruncăm în ogorul vieții de familie tot felul de sămânță rea, de pir și de bruiană. Și îngăduim tot felul de păsări care ne ciugulesc ce mai avem sfânt și bun în inimile și în sufletele noastre. Este timpul în această lună octombrie când vedeam și am văzut ani de-a rândul, zeci de ani de-a rândul, oameni credincioși, evlavioși, răbdători și îndelung răbdători, smeriți, blânzi cu inima, înțelepți și mult mai înțelepți decât toți filozofii și decât toți manipulatorii și înșelătorii și miroșii cuvântători din lumea de astăzi și mincinoși din lumea de astăzi. Oameni care și cu înțelepciune veneau cu inimile, cu ogoarele sufletului la cuvioasa, la sfânta cuvioasă Parascheva de la Iași. Ca de ziua ei, împreună cu ea, cu rugăciunea ei, cu curățenia ei, cu sfințenia ei, să-i dăruiască inimă blândă și smerită, curată și sfântă lui Dumnezeu. Așa simt oamenii aceștia pe care noi numim pelerini, de toate vârstele, de toate categoriile sociale, sănătoși sau bolnavi. Asta trebuie să fie logica pelerinului. Și este logica pelerinului. Ei veneau aici pentru că puteau să se roage și acasă. Și pot să se roage și acasă. Și ne putem ruga și acasă. La Sfânta Cuvioasă, citindu-i Paraclisul ei, citindu-i Acatistul ei, având icoana Sfintei Parascheva în casă. Dar e altceva. Când te duci, sigur, casa ei acum este în ceruri. Dar datorită faptului că Dumnezeu a învrednicit-o de sfințenie, i-a învrednicit și trupul ei, l-a umplut de sfințenie, de Duh Sfânt, și-a mai păstrat încă o casa pe pământ, aici. A plecat din Epivata Constantinopolului, a mers până la vârsta de 25 de ani, în pelerinaj, s-a închinat la mănăstirea de maici din pustiul Iordanului, a mers pe urmele Domnului și Mântuitorului Hristos din Țara Sfântă, a revenit în cetatea Epivate de lângă Constantinopol, s-a închinat în biserica acoperământului Maicii Domnului din Vlachene, la biserica Patriarhiei din Constantinopol, la mărețele biserici care erau atunci în cetatea Constantinopolului, cetatea creștinismului ortodox din lumea aceasta și de pe pământul acesta. S-a întors în Epivata. N-avea decât 25 de ani, dar încă a simțit că este încercată și ea de suferință trupească. Ea însă, fiind încercată de suferință trupească, a întemeiat acolo o casă. Azi îi spunem azil sau cum se mai numesc ele, unde a adăpostit copii orfani, copii necăjiți, oameni părăsiți,
bătrâni, văduve, suferinți de toate felurile. Cât a putut ea acolo? Nu întâmplător. Nimic nu este întâmplător în lume. După călătoria ei, a sfinților moaște ale ei, la Constantinopol, la Târnovo și Vidin în Bulgaria, în cetatea Belgradului a Serbiei, reîntoarcerea ei la Constantinopol, moaștele fiind luate după ce turcii au cucerit Serbia, au fost luate de sultanul Suleiman și au zis, nu duse într-o biserică din Constantinopol, ci duse chiar în palatul sultanului. La un moment dat și-au dat seama că nu este locul ei acolo, unde sultanul cu toate haremurile lui și cu toate obiceiurile și cu credința care o avea, așa, chiar acolo a făcut multe minuni, Sfânta Cuvioasă, și au zis și ei, trebuie dusă de aici. Ne deranjează sfințenia ei. Ne deranjează minunile ei. Și, sigur, au primit și un cost, niște bănuți, de la Patriarhia de Constantinopol, cam 13.000 de ducați de aur, care au fi fost valoarea lui atunci, știe Dumnezeu, și au fost aduse din nou în biserica, în Catedrala Patriarhiei Ecumenice din Constantinopol. Lucrul acesta se întâmpla pe la anul 1528, ca la anul 1641, când Patriarhia de Constantinopol și cea de Ierusalim aveau mari datorii către Imperiul Otoman, că se plăteau dajdii de toate felurile, tribut de toate felurile, așa cum a plătit și Ștefan, așa cum au plătit și voievozii noștri, numai ca să ne lase în pace aici, în această grădină a Maicii Domnului. Și să ne petrecem viața și credința și să ne păstrăm credința și sufletul nostru de creștini ortodoxi. Așa s-a întâmplat. Și pentru acele datorii, un bine credincios voievod, să păstrăm, măcar din bun simț, și să nu-i trădăm pe voievozii noștri binecredincioși în credința noastră. Vasile Lupu, împreună cu vrednicul de pomenire, mitropolit Varlaam al Moldovei, trecut și el acum în rândul sfinților, au plătit toată datoria Patriarhiei de Constantinopol și de Ierusalim către poarta otomană și au primit în dar sfintele moaște ale Sfintei Cuvioase Parascheva. A fost planul lui Dumnezeu ca, venită la Iași, să nu mai plece de aici. Aici să rămână într-o veșnicie cât va fi cerul și pământul, Sfânta Cuvioasă Parascheva să rămână, să vegheze cetatea Iașului, Moldova creștino-ortodoxă, țara noastră românească în toate frântrarele ei pe care Dumnezeu ni le-a lăsat nouă ca moștenire prin moșii și strămoșii noștri, prin voievozii noștri viteji și binecredincioși. Așa, iată, o avem pe Sfânta Cuvioasă Parascheva la Iași. Așa, iată, avem pe această Sfântă Cuvioasă mult folositoare în credința noastră, în viața noastră, în existența noastră, în drumul nostru către cerurile lui Dumnezeu. Și spuneam că nu întâmplător acel loc unde erau primiți mulți suferinți cu multe boli ale timpului, la anul acela 1050, și doi. Un spital din Iași să o ia ca o crotitoare. Iar spitalul acesta de la Iași astăzi este spitalul cel mai căutat. Vorba de spitalul de boli infecțioase numit și Sfânta Parascheva.
Sfânta Cuvioasă Parascheva. Au fost, sunt și vor mai fi, se pare, mulți care, intrând pe acea poartă a spitalului, nădăjduiesc în mila lui Dumnezeu și în rugăciunile Sfintei Cuvioase Parascheva, că se vor întoarce sănătoși la casele lor. Unii s-au întors, alții nu s-au mai întors la casa de la Pașcan, de la Iași sau din altă parte, ci s-au întors în casa Tatălui Ceresc. Acolo ne vom întâlni și acolo vom merge și noi cu toții, acasă la Tatăl Cel Ceresc. A știut Dumnezeu de ce a hotărât așa. Numai că acolo unde Cuvioasa Parascheva a hotărât să rămână lângă noi și cu noi pe acest pământ, noi nu mai avem voie astăzi să intrăm pe poarta catedralei din Iași. De ce? Există probabil o justificare, o motivare. O înțelegem. Dar, totuși, dacă veneau creștini care doreau să vină, și așa nu mă veneau chiar atât de mulți ca anii trecuți, nu ni s-a dat posibilitatea ca să arătăm că prin ordine, prin respectarea regulilor, se poate împlini pelerinajul și anul acesta. N-au avut încredere. Am ajuns și aici ca să nu mai avem încredere în noi, în neputința noastră de a fi disciplinați, de a ne organiza, de a respecta niște reguli, că trebuie respectat. Unii spun că am pus răul înainte. Știe Dumnezeu, știe Sfânta Cuvioasă Parascheva. Oricum, Sfânta Cuvioasă Parascheva este mai tristă în aceste zile. Dar noi nu trebuie să ne întristăm. Atunci când se întorcea de la locurile sfinte, chemată de Dumnezeu acasă, în cetatea Epivatei, în drumul corăbiei de la Constantinopol către Epivata, deodată s-a târnit o furtună. Cei de pe corabie s-au tulburat, s-au înfricoșat. Corabia purtată de valuri într-o parte și în alta, gata, gata să se scufunde. Și Sfânta, cu fruntea sus și cu semnul Sfintei Cruci, striga la toți, Calicareia, adică aveți curaj, aveți curaj. De aceea a rămas și locul acela până astăzi cu numele de Calicareia. Aveți curaj, încurajați-vă, întăriți-vă speranța. Cu rugăciunile Sfintei Cuvioase Maicii noastre Parascheva, să avem și noi curaj, dragii noștri. Să avem curaj în credință. Să avem curaj să luptăm cu tot ceea ce vine asupra noastră. Să nu ne pierdem curajul. Să nu ne slăbim credința. Să nu ne pierdem speranța. Și mai ales să nu se răcească dragostea. Am primit sfaturi foarte binevenite ca să nu ne mai tulburăm. Pentru că în inima noastră trebuie să fie pace și trebuie să fie dragoste în aceste zile de cinstirea Sfintei Cuvioase Maicii noastre Parascheva. Și să ne rugăm și la casa noastră să mergem în 14 octombrie de ziua Sfintei, la bisericile noastre, la Sfânta și Dumnezeiasca Liturghie, să citim în aceste zile Paraclisul Sfintei Cuvioase Parascheva, Acatistul Sfintei Cuvioase Parascheva, să slăgim Sfânta Liturghie în bisericile noastre, să-L preaslăvim pe Dumnezeu.
să avem alături icoana Sfintei Cuvioase Parascheva, să o avem în inimile și în sufletele noastre și să o rugăm ca împreună cu rugăciunile ei să biruim toate ispitele, toate păcatele, să biruim toate încercările, toate provocările. Bucurați-vă, pentru că este ziua onomastică a Sfintei Cuvioase Parascheva. Bucurați-vă că mai aveți printre voi sfinți care vă ocrotesc cu rugăciunile lor viața și vă obloșesc rănile sufletești și trupești. Bucurați-vă că după vremea rea vine și vreme bună, că după cer întunecat vine și cer senin. Bucurați-vă și veți avea bucurie dacă veți avea o inimă bună, un suflet curat, unde cuvântul lui Dumnezeu prinde rădăcină și rodește însutit. Amin.